Astăzi vom reacționa la Skibidi Toilet 71 și vă voi arăta toate secretele din acest nou episod. Din câte am înțeles, fraților, în episodul acesta o să revină G-Man. Hai să vedem mai exact cum o să fac asta, bro. Și am văzut că este un episod ăsta nostalgic. Eu nu m-am uitat până acum la el. Asta este prima dată când reacționez la el în varianta full. Însă am mai văzut faze pe TikTok, bro. Și zic că e un episod ăsta nostalgic în care se bat titanii cu toaletele cum era pe vremuri, man. Let's go, ia uitați-vă la ăștia, man. Hopa! Băi, asta-i, mi s-o stricat mie căștile sau care-i treaba? Bă, asta e de la episod, băi și fete? Oh, da, ok, se ia sunetul de la episod. Nu știu de ce, ok, nu-i de la mine. Mamă, ia vedeți acolo. Shit, no! Bro! Come on! Oh my god, s-au aruncat cu bombe. Ok. Uite pe ăștia ce fericiți. Uite, ăștia aici încearcă să ajute. Gen aici va trebui să vină G-Man. Credeți că o să-i distrugă pe toți? Ce face ăsta? Hopa, ce e aia? Vino aici. Ce se întâmplă, man? Oh my god! Sub pământ e o... E o bază secretă? Uite, iară s-a luat sunetul, fraților. Mamă, ce e asta, man? Bro! Holy shit, iară s-a luat sunetul. Nu știu dacă e un bug de la mine, dar nu cred. Oh my god. Bă, deci, stați puțin, ăștia în continuare au rămas în locul ăla lângă laboratorul Skibidi și în tot timpul ăsta G-Man s-a ascuns? Cred că da, nu? Cred că în tot timpul ăsta G-Man s-a ascuns. Oh my god. Ia uite și pe ăsta, bro. Mamă. Efectiv, uite, iară s-a luat sunetul, bro. Bă, de ce tot se ia sunetul? E de la mine? Și G-Man îi omoară pe ăștia, bro. Bă, G-Man l-a trădat cumva pe Scientist pe toaleta de știință. Uite, și Astro Toilets vin după el. Ăștia încearcă să distrugă pe G-Man sau sunt sunt în alianță cu el, că nu prea înțeleg. În fine, hai să trecem la episodul de secrete. Bun, fraților, hai să vedem care-i treaba. O să reacționăm din nou la Dr. Bio. Știți cum facem noi? Hai să vedem care-i treaba. Ok, ea zice aceeași chestie pe care am auzit-o și eu pe TikTok, că bă, este o nostalgie de asta, că înainte așa erau episoadele Skibidi. Exact. Most likely there will no longer be several parts of new episodes. Ok, zice că probabil nu o să mai fie părți pe episoade. And I think that after this episodes will come out more often as they did before, but we'll talk about it later. Let's start the analysis. Hai să începem analiza. The cameraman that looks on the tablet what is happening inside the bunker. We also see here the inscription cameraman, but without a number. But earlier we saw that on each tablet there was a cameraman number. But I think that this is not particularly important. Ok, acum, ok, fraților, v-am zis, fraților, că fata asta analizează tot. Spune că episodul începe cu cineva care se uită la filmarea aia din bunker, să vadă ce s-a întâmplat în bunker, însă tableta lui n-are un număr, scrie doar cameraman pe tabletă și acum aici vedeți că ia cameraman și un număr, în fine. Aici știm momentul din celălalt episod. And this happened right at the moment when Boom was talking with the Skibidi scientist. And Boom specially turned off this recording so that everything would remain in secret. Da, și asta, băi și fete, s-a terminat filmarea ca ăștia, cameraman și știu ce, să nu știe de agentul The Fug Boom. El a făcut asta. Ia uite. Acum este o bătălie. But at the same time, the toilet fired its rocket and broke the screen. Mamă, ia and now vedeți. we know how it happened. And my subscribers know that I predicted this moment. And it is important to note that these events occur at the very moment when Plungerman and Dark Speakerman are heading to the scientist. Ok, fațu, deci că trebuie să înțelegem foarte bine cronologia. Chestiile astea se întâmplă în momentul în care
cum îi spune, chestiile astea se întâmplă în momentul în care din episodul trecut ăia sunt acolo și se duc către omul de știință, știi, gen, într-un fel chestia asta se întâmplă în episodul trecut, e o altă de-asta. Ok, TV Man a zis ceva, cică. Ia vedeți aici. But TV Titan showed his new ability, and for seconds, a shield appeared that reflects any projectiles. And a very long time ago, I said that he would have a shield. Asta are un scut. Titan TV Man, ia vedeți cum a făcut. Mam. And this shield was activated after TV Man swung his sword. Or perhaps it was a surge of energy that was very strong that the missiles simply failed. But one rocket did not successfully fall on cameraman. And then we see the inscription camera offline. Camera offline. And now I can confidently say that we will not see Plungerman again. Și că și nu o să mai vedem pe Plungerman niciodată. Remember, I said that camera offline is not death, but simply turning off the camera. But Boom definitely looked at several analyses. And now he gave us a hint that camera offline means the end. Ok, ci că camera offline, când vezi camera offline, înseamnă că acel agent a murit. Nu există că și-a închis camera, nu, a murit. And I very much doubt that cameraman could survive the explosion of this rocket. So no matter how sad it may sound, we are unlikely to see Plungerman again. Nu o să mai vedem pe Plungerman niciodată, pentru că înainte se genera întrebarea asta, băi și fete. Dacă arată camera offline, înseamnă că a murit cameramenul sau pur și simplu și-a închis camera și înseamnă că de fapt a murit. Gen, mamă, stați că am dat în față din greșeală. Hai să vedem. Nu mai vedem pe Plungerman. And as I already said, this laboratory has a lot of secret entrances. And here, the battles also take place. And in this blurred frame, we see engineers who are trying to help the wounded. Ia, uite și aici vedem inginerii. And the cameraman ships also arrived with reinforcements. And here we see a cameraman with a cannon. But this is not the cameraman from the leak. But it turns out that now all agents have such guns. Ia, vedeți, băi și fete aici, toți agenții au armele alea nebune. Uite și băiatul ăsta te dansează. And it seems to me that he may replace the dark assassin. Because in episode 24, we also saw how the speaker man in a black suit danced, and then in episode 63, we saw an improved version of it. Ok, deci ea crede că speakermanul ăsta, băi și fete, o să înlocuiască pe Black Assassin. Știți că Black Assassin a murit. Like Plunderman and Dark Assassin. And by the way, his dance is from the game Fortnite. E din Fortnite dansul lui. Boogie down. Știți, e dansul ăla când dai grenada boogie. Their agents, and it looks like they captured this area, but one of the ships was shot down, and then we see the same cameraman from Leak. And also on the rock we see the same lock which looked like a bomb. And our attention was specially drawn to this lock. And perhaps if you know the correct code, then with the help of this lock, you can open the underground door which the toilets themselves opened in a second. Ok, bun, deci că ăla era ceva, un loc unde trebuia să bagi un cod ca să deschizi ușa din pământ. Uitați-vă aici. And two toilets with a container flew out of the underground. But the agents Avem did not stop toaletele, them, ia and the uite. toilets were able to escape. Mamă. But if I were an agent, I would send all the planes for this container since there is definitely something important there. Ok, bun, da, gen, uitați-vă, containerele au scăpat. Hopa. Hopa, băi, și vede, deci e ceva în acele containere. N-am fost atenți la început, eu ce puțin. Dacă aș fi fost un agent, aș fi trimis toate alea, bă, și eu la fel. Aș fi trimis totul după acele containere, uitați-vă. Au fost stupizi aici. By the way, here we can see the nose of the plane. And this again proves that there were people here before and this is their laboratory. And after turning the camera, we see that vedeți acolo un avion prăbușit? But he should have washed his face. Ia vedeți. With a large zoom. How dare you appear in public with such a dirty face? Ia uitați-vă, băi, șvede. A venit G-Man. And we see its powerful core and its lasers in action. Nu-i bine. And they are the same as those of the fake scientist in episode 70. But the agents are dumb again and just stood there. Ia uite, aici i-au ucis pe toți. Bun, ideea e că ăștia n-au făcut absolut nimic. Bă, dar și ce puteau să facă, bro? Că și dacă aruncau, nu pățea nimic. Ia uite, Skibidi agent. But the most important thing is the DJ toilet. And yes, he is Ia uite DJ. Uite DJ toiletul, bă, nici nu l-am observat. And I told and showed you that he is alive. And Astro Toilet just destroyed his equipment. But the DJ Toilet himself. Ok, Astro Toilets i-au distrus doar echipamentul, mai știți atunci. Dar gen, el a rămas în viață. Bro, și e sad băiatul. We also see the Skibidi loader who takes away other boxes. Skibidi loader. And also the Skibidi agent got a new laser on his hand and he doesn't care uite și at Astro all Toilets. Shooting at him. And it seems to me that this Skibidi agent is a special agent like Plungerman and Dark Assassin.
Also on the left, we see the Skibidi engineer who added barrels of acid to the toilets in Ia episode uite, îl vedem 68. și pe Skibidi Engineer. Deci uite-vă, băi și fete, că a murit practic numai omul de știință. Restul sunt în viață, toate toaletele astea mai importante. And Gmail with the dark agent crossed glances and the agent flew off somewhere. And Gmail himself tried to kill cameraman and flew away along with the other toilets. And at the end of the episode, G-Man i-a omorât pe ăștia și după a fugit. the same astro toilet from episode 70 appeared and began to inspect the area so that there were no survivors. And this is where the episode ended. And now let me try to answer important questions. Și aici s-a terminat, fraților, episodul. Hai să vedem ce informații. Shut up, you are dead. Taci din gură, ești mort. But what was so important in this container and where did the toilets fly? Deci, băi, și fete, ce era atât de important în And containerul I ăsta? have two options. The first option is that they flew to the base of the astro toilets. Ok, zice că s-a dus la baza, gen la baza Astro In this Toilets. container, there was agent's technology and also the research of the Skibidi scientist. And the second option that Skibidi toilets have another base and now they are flying there. And Și probably că poate au o altă bază sau s-au dus la baza lui Astro the Toilets. astro toilet was hunting for Gmail and that container. Because at the end of the episode, he looked like he didn't know what happened here, and he wants to find Gmail to take away what is in the container. Bă, băi, și fete, ia stați puțin că eu nu înțeleg o chestie. Deci, uitați-vă, fata asta a zis că G-Man, după a venit Astro Toilet aici și era foarte panicat, ca și cum el nu știa ce s-a întâmplat cu G-Man și vrea să-l prindă pe G-Man. Dar uitați-vă aici, gen, nu aici este... Uitați-vă, un Astro Toilet, sau ăsta nu e un Astro Toilet, ia uite. Skibidi Uite, Astro Toilet-ul aici. equipment. We also see Uite, Astro Toilet-ul. Nu este Astro Toilet-ul, sau? Nu e aceeași chestie. Ia stai să vedem. different from those episodes that were not long ago. And this episode, and he Yes, wants to they- find Gmail to take away what is in the container. Na, nu cred că e chiar Astro Toilet, dar na. But perhaps they are collaborating, and the Și că se poate colaborează 100%. toilet was just checking that no one was left alive. It's very difficult to say yet, and it's even possible that this container contains a new type of Skibidi toilet Și că ce în containerul ăla, that the chiar sunt scientist curios. was working on. Because this scene with the container reminds me of a scene from a movie. Usually, military helicopters also transport some kind of monsters or mummies in such containers. Of course, it sounds fantastic, but for some reason, my theories begin to come true with each episode. But what awaits Ok, ci că s-a mai văzut fazele astea us în in niște the new filme. episode? It seems to me that the Titans will try to track down the Gmail and take what was in the container. Ok, ci că probabil în următorul episod o să se ducă titanii și o să vadă ce este acolo în And container. perhaps we will see the place where this container is being taken. Și că și o să vedem unde e dus acest container. But to be honest, this may not happen in episode 72. Sau but in poate nu o să se întâmple asta în episodul 72 episode chiar. 73, because events can't move so fast. And I think that episode 72 will be a chill one, and they will show us the detective's cameraman and the agent's laboratory. In general, I really liked the episode because it is different from those episodes. Ok, băi, și vede și că probabil o să ne arate laboratorul în curând, în episodul viitor chiar. În fine, băi, și fete, hai să închidem aici că eu am două întrebări pentru voi. Ce credeți că îi se află în acel container? În primul rând, ce credeți că e în container? Eu cred că, gen, nu cred că e vreo armă sau ceva de genul, cred că este ceva rasă nouă, evoluție nouă de Skibidi Toilet și totodată credeți că Astro Toilets colaborează cu G-Man? Eu cred că da. Eu cred că Astro Toilets colaborează cu G-Man și că în acel container este un nou exemplar de Skibidi Toilet. Scrieți și voi la comentarii ce părere aveți.